Bună ziua și bun găsit la știri, iată care sunt cele mai importante titluri ale ediției. Piazeta Catedralei monitorizată video. Gura Văii, bilanț al anului 2023. Un tir răsturnat pe DN11 în comuna Oituz. În cadrul emisiunii 24 de ore, primarul Oneștiului Victor Laurențiu Neghină a detaliat faptul că în piațeta modernizată a catedralei vor fi instalate numeroase camere de supraveghere, dar și motivul care a stat la baza acestei decizii. Cu siguranță mâine vom mai amplasa una sau două camere pe zona parcului. Dar sunt puse deja camere? Avem, pe partea din față avem camere. O, atenție, pentru cei curioși! Da, am văzut și mâine vom monta și pe zona parculețului. Am înțeles. Deci, atenție, dar nu cred că oamenii vor striga, sincer vă zic. Adică... Nu, da, nu, chiar e bine. Eu zic că se va păstra. Am mare încredere că parcul se va păstra frumos. Mai punem o dată fotografia, colegul, monta. O să rog să avem pună fotografia. Avem atât de frumos! Avem 332 de camere de montat în perioada următoare, acum modificăm... Ia uitați-vă, numai cât de vreo, cum poți să-l strici? Numai așa gândul că ai putea să-l strici. E bibelou. Eu intenționez cel puțin 80 camere, modificăm acum puțin proiectul, să mutăm niște camere și pe zona piațetei. Am 80 înțeles. Camere vor fi montate și în zona piațetei. Uitați-vă cât de frumos este, deci nici nu zici că este în Onești, dacă stau să mă gândesc, nu? Nu, bine, noastră zâmbiți așa, ce v-am spus eu, cam așa a fost zâmbetul, dar e ok. E frumos, mai avem de lucru, mă uit, poza e un pic mai veche, între timp s-au mai făcut niște retușuri, cel puțin în zona fântânii. Domn primar, prinde și noi ce poți să prindem, că mai e greu cu fotografii de sus. Urmează de luni, avem promisiune că va veni furnizorul pentru fântână. Să monteze și fântâna, trebuie găurite 56 de duze. Le vă dați seama dacă găurești, o să zică lumea, uite că strică. Nu, se calotează plăcile de granit din zona fântânii arteziene, cealaltă unde are pietriș sort în el, va veni în primăvară un alt sort alb peste, unde vor avea și peștișori. Am înțeles. Un lac viu. Frumos, frumos. Adică cu siguranță capătă formă și arată într-un anumit fel. Cosmin zice mobilierul în piațetă când se montează. Mai se montează alt mobilier? Da, m-am spus. Avem promisiune din partea furnizorului că pe 15 vin mobilierul. Am spus că încă nu e gata. Vin 100 și ceva de bănci montate, vreo cred că 50-60 de coșuri de gunoi, 20 ceva sau 30, deci nu mai știu. Deci coșuri de gunoi, știți de ce? Că e așa curat. Da, vor fi și coșuri pentru reciclabile și coșuri simple cu un singur coș și cu trei coșuri pentru reciclabile. Mai sunt niște pergole, ce mai e? Mesele de șah, 8 mese de șah vor fi. Deci știe cine a întrebat. Se umple piațeta și avem promisiune din partea furnizorului că pe 15 ar trebui să vină cu ele. Adică de Revelion trebuie să avem, sau pe 24 trebuie să avem și mobilierul montat. Înțeles. Sergiu zice, aici am copilărit eu. Wow, diferență mare față de Târgu Ohna. Probabil că domnul locuiește la Târgu Ohna, nu-mi dau seama, dar arată, da, într-adevăr, arată într-un mare fel și e un proiect elegant. Da, a fost. Asta a fost conceptul arhitectului, s-a jucat cu imaginația, cu... Și încet, încet a căpătat, adică vedem și noi ce a văzut arhitectul la început. Noi nu prea vedeam, mai greu era cu asta, da, și mai greu era să ne povestești și nouă când era aici un adevărat jantier, nu? Da, a și păstrat secretul, văd că a ținut aici. N-am păstrat niciun secret, nu? Nu, secretul în sensul că ați vorbit, ați dat puține detalii. Tot am discutat în timp despre ce va fi. Încă o dată spun, mulți nu credeau, dar iată că Dumnezeu a vrut și s-a realizat.
Și acum știți cum acum e ca și... pot să spun că am mai mult timp să mă concentrez pe restul lucrărilor, școli, grădinițe. Cu toate că anul 2023 nu se anunța a fi unul roz, iată că pentru comunitatea din comuna Gura Văi a fost marcată de atragerea unor fonduri substanțiale. În cadrul emisiunii 24 de ore de la Acum TV, primarul Silviu Tinei a detaliat problemele cu care s-a confruntat pe parcursul 2022 și 2023, respectiv gaura neagră din bugetul local, fiind vorba de casele de la Rotunda, și cum acestea au devenit obiectivul care au scos din anonimat localitatea. Acolo, cum am mai spus în emisiunile care am fost, acolo era cenușăreasă comunii Gura Văi, acolo își avea sediu. Și gaura neagră, își avea închisese sediu, mulți bani. Și închisese foarte, foarte mulți bani pe care i-am plătit din bugetul local. Revin un pic și aduc din nou la cunoștință că noi existăm ca și posibilitate de finanțare începând cu anul 2021, pentru că până am achitat datoria de la Rotunda de 23 de miliarde, noi aveam certificat fiscal cu datorii și nu puteam accesa fonduri europene. Sau puteam accesa, trebuia să ne judecăm pentru că finanțatorii ne refuzau la plată pe motiv că avem datorii la bugetul de stat. Noi am început să existăm ca și comună, să atragem fonduri consistente după ce am achitat ultima tranșă de bani de 6 miliarde pentru Rotunda. Datorie istorică. Era o datorie istorică. Toată lumea știa despre celebrele case de la Rotunda care au făcut gaură în bugetul țării și care nu aveau nicio destinație. Mai mult decât atât, de la an la an, ele se degradau, înregistrau prejudicii, iar când veneau auditorii, aveau mereu de obiectat asupra faptului că s-a pierdut din valoarea acelor case și nu le găsim o destinație. Am reușit, cu ajutorul presei, evident, să le vând. Am mai vândut și alte loturi de teren, iar la momentul de față am reușit să încasez exact cât am plătit la Ministerul Dezvoltării. Deci ați reușit să acoperiți gaura și să intrați pe criterii să fiți primit la finanțări, la toate proiectele, da, de fapt. Sub nicio formă nu reușeați altfel. Nu. Cel puțin în materie de fonduri europene am fi avut constant o problemă pe această speță, pentru că atunci când depuneam certificatul fiscal apăream cu două rate de plătit, respectiv aproape 12 miliarde. Și eram respins la finanțare, lucru care s-a întâmplat la proiectul de Iluminat, a trebuit să ne judecăm până la Înalta Curte de Casație Justiție. Dar ați mers și ați crezut în proiect. Am crezut în proiect. Profilul juridic pe care l-am îmi spunea că avizatorii au fost, mă rog, n-au părtinitori. Fost, n-au fost așa cum trebuie în evaluare și nu înțeleg a fi restant sau a fi în curs de plată eșalonată. E o mare diferență. Corect. A trebuit să mă judec, am făcut lucrul acesta, am ajuns la Înalta Curte de Casație Justiție, acolo am câștigat proiectul pe Iluminat. Și iată-l că astăzi este definitivat. Dat fiind faptul că primarul Silviu Tinei cunoaște temeinic legea, dată fiind formarea juridică, acest fapt a contribuit semnificativ la câștigarea unor procese în instanță, procese care au ajuns până la Înalta Curte de Casație și Justiție. Profilul juridic pe care l-am îmi spunea că avizatorii au fost, mă rog, n-au fost, n-au fost așa cum trebuie în evaluare și nu înțeleg a fi restant sau a fi în curs de plată eșalonată. E o mare diferență. Corect. A trebuit să mă judec, am făcut lucrul acesta, am ajuns la Înalta Curte de Casație Justiție, acolo am câștigat proiectul pe Iluminat și iată-l că astăzi este definitivat. Acum, poate și faptul că aveți entuziasm și aveți cunoștințe temeinice în ceea ce privește legea. Pentru că cunoscând legea, aveți atul de partea dumneavoastră, nu? Și aici cred că a fost motorul care v-a împins să mergeți mai departe, să bateți la toate ușile. Pe partea administrativă nu e vorba să fii doar un bun gospodar, cum spun, mă rog, mare parte din oameni. Da, e bine să fii un bun gospodar, dar trebuie să fii un bun gospodar care își cunoaște legea și întinderile ei, limitele ei, ca să știi când să apeși pedala sau când să dai înapoi pentru a nu intra în contradicție cu legea. În luna decembrie a lui 2023 nu au mai fost distribuite alimentele de la Uniunea Europeană, dat fiind faptul că proiectul a fost finalizat. Este vestea dată chiar de către primarul Oneștiului în cadrul emisiunii 24 de ore de la Acum TV. Un alt mesaj a fost legat de alimentele de la Uniunea Europeană. Mai vin, nu mai vin la pachetele pentru persoanele cu handicap gradul 2 pe decembrie. Domnule primar, dacă persoana care a întrebat face parte din categoria vulnerabilă care primea
în anii care a primit, în anii din urmă, sau la început, mi se pare că a fost și în prima parte a anului, o serie de alimente distribuite către o anumită categorie de persoane. Sunt sigur că a întrebat la DGAS și are răspunsul. Programul s-a încheiat. În această iarnă nu vor mai fi pachete, conform informațiile care le dețin de la directorul DGAS. Sunt discuții că anul viitor acele ajutoare să vină sub formă de vouchere, nu pachete. Dar deocamdată sunt doar discuții. Sunt doar discuții, nu ține de primărie, nu ține de DGAS. Dacă sunt alimente de la Uniunea primăria Europeană, primăria prin DGAS le distribuie. Noi doar primim pachetele cu listele atașate, nu hotărăște nimic. Cu datele personale se semnează acolo și fiecare primește... Da. Dacă vin, dar nu vin. În decembrie nu vor fi. Da, din informațiile care le am, în decembrie nu vor mai fi acele pachete. Da, până la urmă era o veste de bună pentru cei mai necăjiți, așa că mizau pe ele. A fost un ajutor. Momentan deocamdată e stopat. Oprit, nu ține de primărie, nu ține de gheasă. Un tir răsturnat pe DN11 în comuna Oituz. În cursul dimineții de vineri, 12 ianuarie, pompierii militari au fost solicitați să intervină în comuna Oituz, sat Hârja, pe DN11, în urma unui apel care anunța producerea unui accident rutier. La locul indicat s-a deplasat auto specială de stingere, descarcerarea și o ambulanță SAJ. În urma recunoașterii s-a constatat faptul că în accident este implicat un camion cu semiremorcă ce s-a răsturnat în afara părții carosabile. În accident a fost implicat o singură persoană, este vorba de conducătorul auto. Acesta a fost evaluat și monitorizat de echipajul SAJ prezent la fața locului, refuzând transportul la unitatea spitalicească. Implementarea proiectului de alimentare cu apă este aproape de finalizare în comuna Gura Văii și asta după ce an la rând fostele administrații i-au păcălit pe oameni. Vestea bună este că locuitorii comunei plătesc o taxă modică pentru branșarea la sistemul de alimentare cu apă. Când în Biblie i-au spus lui Lazar, scoală-te și umblă. Ei, de ridicat s-a ridicat proiect, dar mai și merge acum. Așa. Și merge foarte, foarte bine. Rețeaua este pusă în funcțiune. Cele 5 sate au alimentare cu apă. O alimentare cu apă modernă, cu control digital asupra pompelor și rezervoarelor, în timp real, pe care le vedem dintr-o aplicație implementată de către executant. Am avut noroc din mai multe părți, ca să spun așa. Am avut noroc un constructor bun și serios care și-a făcut treaba. În realitate, el a terminat lucrarea într-un an și 2 luni. Record! Este pus în funcțiune, merge, s-au făcut toate probele, am testat-o și în timpul avariei de la Onești, care a sistat furnizarea apei, i-am văzut plusurile, minusurile și constructorul a optimizat-o pe banii lui, astfel încât pe viitor să nu fie probleme. Lucrarea este gata, este închisă, este funcțională la parametri optim și maxim, ca să spun așa, permite următoarele investiții în apă pentru că ea e arpegiu pentru ceea ce am gândit, extinderile următoare și nu pot să spun decât că aici, în cadrul acestui proiect, pe care, așa cum vă reaminteam, la început fost administrație, dar la început prost rău, l-am îngropat prin 2018 aproape fără șanse de resuscitare. A fost nevoie de multă, multă muncă, multă susținere din partea atât a deputaților și a senatorilor PSD Bacău. A fost nevoie de implicarea Consiliului Județean pentru a ne susține financiar. Nu vreau să trec peste faptul că prin domnul președinte Ivancea, ca inițiator de proiect, ne-am asociat pentru o parte din cheltuielile ineligibile pe care nu le puteam suporta noi. Consiliul Județean a intervenit providențial cu 22 de miliarde lei vechi, din 33 cât aveam de plătit ca neeligibil. Noi în continuare ne judecăm cu constructorul, instanța își va spune părerea și va decide. Dar oamenii nu au așteptat terminarea procesului ca să-și vadă apa în gospodărie. În ultima emisiune spuneați că stați destul de bine în ceea ce privește realizarea branșamentelor. Erați undeva mai mult de jumătate.
dacă țin bine minte, și ziceați că dacă vremea ține, și iată că vremea a ținut, a fost caldă, suntem în luna decembrie și temperaturile sunt cu mult peste 0 grade, au fost temperaturi de 8-9, vom avea și chiar 13 grade, iată o iarnă blândă, vă ajută să continuați. În condițiile în care localități din imediata vecinătate se plâng că fântânile seacă, că nu mai au apă. Iată că în comuna Gura Văii, dumneavoastră, în propriu sus, proiectul branșează oamenii la apă. Da, nu am niciun motiv să încetez lucrările, nu am niciun motiv legal în primul rând, nu am niciun motiv de teren să asistez lucrările. Sunt de acord, se creează deranj, se face un pic de deranj, mai ales că e perioada sărbătorilor. Dar avea apă în casă, din perete. Asta le-am spus mereu cetățenilor, știți că 98% din ei înțeleg acest aspect. Câtă vreme timp de 30 de ani, pământul n-a fost deranjat niciodată pentru niciun tip de lucrare. Acum se sapă pentru introducerea magistralelor și distribuțiilor de apă. Noi deja suntem pe un alt proiect acum. Noi am încheiat primul proiect, noi lucrăm pe extindere rețea de apă acum, pentru că am spus că până în iunie anul viitor, toată comuna va avea acces la apă potabilă în sistem integrat. Iar lucrul ăsta se va întâmpla. Pe proiect de alimentare cu apă censate, avem 730 de gospodării noi branșate. Dintr-un total de? Dintr-un total de 1200. Mai aveți mult. Nu mai avem foarte mult. Aceste branșamente se vor realiza în cadrul celorlalte două lucrări de extindere de alimentări cu apă. Una finanțată prin programul Angel Salini, în valoare de 64 de miliarde plus 4 miliarde buget local, și una finanțată integral din bugetul local de 1,6 milioane, adică 16 miliarde. E vorba de satul Capăta, pentru care deja s-au băgat magistrale de distribuție și alimentare în pământ. E vorba de zona de deal a satului Gura Văii, unde se lucrează cu mare, mare spor. Este introdusă deja în pământ magistrala de apă și de distribuție. Cămine de vane, ca să fim și noi un pic mai isteți, să nu știm, neștiind cum o să fie vremea, am discutat cu constructorul și am spus să nu le facem pe loc din ciment. Și le-a comandat prefabricate, ca să nu fie problemă de îngheț în cazul turnării betonului. Foarte bine. Și a venit cu prefabricate, le-ați văzut în fața primăriei, urmează să fie introduse în pământ, echipate cu vane, iar primul care va beneficia de racordarea la apă va fi satul Capăta. Acolo mai sunt circa 45 de gospodării care vor fi branșate la alimentare cu apă, iar per total va fi 100% cu acces la apă potabilă. Tot satul Capătă. Urmează satul Gura Văii, pentru care vom aplica același procedeu. În schimb, pentru Gura Văii este necesară construirea unei stații de pompe și a unei gospodării de apă. Acestea durează puțin, pentru că implică placă de beton. Și nu ne hazardăm să o turnăm acum, pentru că nu știm evoluția vremii, iar dacă scade sub minus 5 grade, o să avem o problemă cu calitatea betonului. Corect. Dar astea sunt lăsate pentru primăvară. În primăvară la asta se va lucra și imediat se va pune în funcțiune sistemul. În luna ianuarie, dacă vremea e în continuare așa permisivă, mai avem două sate, Temelia și Dumbrava, unde în stânga sau în dreapta drumului județean nu există magistrală de apă potabilă. Acolo nu implică gospodării de apă, nu implică stații de pompe, ci doar conductă și branșată de la magistrale deja existente. Per total, în luna iunie, afirmat, comuna Gura Văii va avea acces la apă potabilă 100% din gospodării. Acum vă întreb așa, oamenii au crezut că vor avea apă, domn primar? Nu. Pentru că eu revin la problema asta. Sunt în zonă, foarte multe fântâni au secat. Cred că se întâmplă și în Gura Văii. Așa este. Sunt probleme. Calitatea apei este una care este, că până la urmă toaletele din spatele curților, nu din fundul curții, așa cum e la țar, că până la urmă despre asta vorbim, se infiltrează în pânza freatică și calitatea lasă de dorit la apă. E o problemă reală și nu numai în Gura Văii, în toată România. Așa este. Oamenii nu au crezut, dar vă spun și de ce. E în timp de 30 de ani. Ce se promite în fiecare an apă sau la fiecare 4 ani apă. Da, corect. Și tu nu o vezi, e greu să mai crezi în 2022-2023 că vei avea apă potabilă. Corect. Când timp de atâția ani de zile ți s-au livrat doar minciuni, e greu să mai ai încredere într-o administrație locală care chiar își dă interesul. Dar să știți că pe măsură ce ne realizăm
investițiile și promisiunile și gradul de încredere începe să se ridice. Am văzut asta când s-a încasat apa potabilă, pentru că trimit agenții fiscali, trimit în teren, în fiecare sat, pentru a nu obliga oamenii să vină la primărie pentru 10 lei sau cât de plătit la apă, lumea era foarte mulțumită. Deci vă spun asta și mi-au comunicat-o și agenții care au fost în teren. Cât e prețul la apă? Momentan e 6 lei metru cub, dar cred că ne vom confrunta cu o majorare de preț impusă de furnizorul de la Onești, Raja. O să vedem, o să intrăm la niște negocieri. Noi nu suntem ca un cetățean de bloc de la Onești, corect, care consumă 2-3 metri cub pe lună. Noi consumăm aproximativ 3.000 de metri cub pe lună. Deci, nu pot fi tratat cu mâna gura vâi ca un consumator captiv, așa cum îl definește legea. Eu sunt un consumator la nivel industrial, spun eu. Intervenție pentru stingerea unui incendiu produs la o gospodărie din orașul Dărmănești. În cursul serii de 10 ianuarie, pompierii militari au fost solicitați să intervină în orașul Dărmănești în urma unui apel primit pe numărul unic de urgență 112, care anunța producerea unui incendiu la o gospodărie. Pentru gestionarea operativă a situației de urgență la locul indicat s-au deplasat 3 autospeciale de stingere și o autospecială de primă intervenție și comandă, încadrate cu 15 pompieri militari, intervenția fiind condusă de comandantul detașamentului de pompieri Moinești. La sosirea forțelor de intervenție, incendiul se manifesta la nivelul unui adăpost de animale, la nivelul unei case, precum și la nivelul unei anexe aparținând unei proprietăți învecinate. Din cercetările efectuate de pompierii militari, cauza probabilă de producere a incendiului este instalația electrică defectă. Dacă o vedeți, sesizați poliția. Polițiștii au fost sesizați cu privire la plecarea voluntară a numitei ghineț Lorena Elena, în vârstă de 14 ani, din orașul Comănești. Minora a plecat voluntar de la domiciliu în seara zilei de 9 ianuarie și nu a mai revenit până în prezent. Semnalmente, are 1,60 m înălțime, constituție atletică, față ovală, ten închis, păr negru până la nivelul umerilor, ochi negri. La momentul plecării, aceasta era îmbrăcată cu o vestă de culoare neagră, pantaloni albaștri, ghete de culoare neagră. Cetățenii care pot furniza orice informație în legătură cu această persoană sunt rugați să contacteze Poliția orașului Comănești, telefon 0234 374307, dispeceratului PJ Bacău, telefon 0234 202000 sau să sune de urgență la 112. Acestea au fost știrile. Vă invit în continuare să aflăm care va fi prognoza meteo. Sâmbătă 13 ianuarie, cerul va fi senin, maxima zilei nu trece de 0 grade Celsius, iar minima pe timpul nopții scade până la minus 9 grade Celsius. Duminică 14 ianuarie, vremea continuă să se mențină rece, maxima zilei nu trece de 2 grade Celsius, iar noaptea minima scade până la minus 5 grade Celsius. Luni 15 ianuarie, cerul va fi senin, maxima zilei nu va depăși valoarea de 5 grade Celsius, iar noaptea minima scade până la minus 3 grade Celsius. Acestea au fost știrile. Nu uitați, mai multe informații puteți afla accesând site-ul www.acum-tv.ro și ne puteți aprecia cu un like pagina de Facebook Acum TV Kids.